Bună seara și bine v-am găsit într-o nouă zi din săptămâna noastră de îndrumare. Astăzi suntem în a treia zi și o să vă ghidez eu astăzi un pic în această săptămână. Ieri am vorbit despre partea emoțională. În prima zi am vorbit despre partea protocolului și cum să folosiți voi protocolul. Astăzi o să trec un pic în revistă cam câte forme de candida sunt, pentru că din ceea ce am văzut eu în jurul meu, oamenii sunt foarte focusați pe doar două tipuri de candida, cele mai întâlnite, neștiind că practic ele sunt mult mai multe, iar corpul nostru are o multitudine de instrumente prin care noi să ne vindecăm. Am să vă reamintesc protocolul pe care noi l-am oferit și o să adaug astăzi câteva noi metode naturiste și la îndemâna oricui de a susține spre vindecare corpul când se confruntă cu această ciupercă care, de fapt, așa cum ați aflat și ieri, ea ne ajută foarte mult în a ne rezolva, practic, dezechilibrul corpului. V-am oferit intern să luați arbore de ceai sau melaleuca împreună cu oregano și lavandă. V-am spus, ele sunt foarte puternice împreună și vă sfătuiesc să luați în capsula vegetală pe care voi ați primit-o 2 picături din acest amestec după masa principală. La fel ați primit un blend format din tot la fel arbore de ceai, lavandă și mușețel roman, care o să vă ajute foarte mult să atenuați practic disconfortul care se instalează în cazul candidei. Să mergem mai departe. Cam câte tipuri de candida sunt? Așa cum v-am zis, ieri am vorbit despre faptul că ea este foarte întâlnită la femei, se poate întâmpla și la bărbați și chiar și la copii. Dar eu în literatura de specialitate am găsit 7 feluri de candida. Iar aceste tipuri de candida există datorită faptului că ele se pot localiza, sau această ciupercă cu care noi trăim de fapt în interiorul nostru, se poate localiza să ne ajute în diferite părți ale corpului nostru. Și atunci avem candidoza sau candida bucală, care este localizată în cavitatea bucală și se manifestă prin apariția, așa cum poate știți, a unor pete albicioase, unui gust neplăcut și chiar și roșeața și inflamația gurii și a gâtului. Dacă suferiți sau aveți parte de acest dezechilibru, vă rog să, pe lângă să luați internul leierurile oferite, blendul pe care noi vi l-am oferit, să îl dați pe partea exterioară a gurii și chiar v-aș sfătui să puneți 1-2 picături din blend împreună cu un pic de bicarbonat de sodiu și să faceți gargară. Este foarte utilă gargara în acest caz. Așa cum ați aflat ieri, cea mai întâlnită este candidoza vaginală sau genitală și nu am să intru în detalii în ceea ce privește această candidoză, pentru că foarte multe doamne, la un moment dat în viața lor, au trecut prin acest lucru. De asemenea, un alt tip de candidoză este cea inghinală, care se manifestă prin iritații în zona inghinală sau pe partea interioară a coapselor. Și la fel, ca și cealaltă vaginală, este însoțită de înroșirea practică a organelor și senzație de usturimi și mâncărime. Vă recomand să folosiți blendul oferit pe zona respectivă.
De asemenea, există o candidoză mămară care este localizată la nivelul sânului și în jurul mameloanelor și apare îndeosebi în timpul alăptării. De asemenea, apar mici pete de culoare roșie și albicioase, la fel în zona mamară. De asemenea, vă recomand să spălați respectiva zonă și să aplicați blendul oferit de noi. Candidoza digestivă sau candidoza intestinală, de asemenea, se manifestă prin disconfort la nivel abdominal, dar și prin diaree și modificări ale scaunului și poate duce către alergii dacă noi nu suntem atenți și nu ne dăm alergii alimentare și nu îi dăm importanță, practic. Iar o altă formă de candidoză este cea esofagiană și faringiană, care se răspândește practic dinspre esofag spre faringe în jos și din cavitatea bucală. Practic este un fel de continuitate a candidozei bucale dacă aceasta nu este practic susținută la timp. Așa cum ați aflat și ieri, cauzele emoționale sunt foarte, foarte importante. Și este foarte important să ne dăm seama de unde ne-a venit gândul sau ce s-a întâmplat înainte ca noi să experimentăm aceste episoade sau aceste dezechilibru în corpul nostru, pentru că a nu crea o recurență sau o revenire a acestor simptome. Pentru că personal eu m-am confruntat și o să vă împărtășesc povestea mea mâine cu candide recurente. Pentru că nu știam absolut nimic despre partea emoțională, nu știam cât de mare impact au gândurile în viața noastră și atunci, de fiecare dată când se întâmpla un episod, eu le stopam foarte repede cu ajutorul medicației alopate. Ea revenea, bineînțeles, la un moment dat. Așa cum ați aflat și ieri, candida se poate întâmpla chiar și la bărbați. Ei prezintă cam același disconfort pe care îl prezentăm și noi și la fel este un subiect tabu, iar mulți bărbați, dacă au acest simptom, practic ajung să dea vina pe doamne, pentru că în literatura de specialitate, cea alopată, ei sunt considerați purtători. Așa cum ați observat ieri, de fapt, nimeni nu poartă nimic. Este un efect al corpului nostru, este o reacție a corpului nostru și el ajutându-ne cu această ciupercuță care practic ea desface țesuturile respective și ne vindecă corpul. Simptomele, la fel ca și la femei, așa cum v-am zis și la domne, sunt la fel de disconfort și așa cum v-am și spus, până acum, candida nu apare doar la adulți. Ea apare chiar și la copii. De ce apare la copii? Pentru că copiii preiau foarte mult din trăirile noastre. Ei, practic, dragii de ei, la fel ca și animalele, ne ajută animalele de companie mă refer, ne ajută ca noi să ne gestionăm mai ușor emoțiile și ne iau din ele. Și atunci se manifestă foarte ușor și la ei. Ceea ce trebuie să rețineți voi, ceea ce mi-a luat mie ceva timp să înțeleg, este că nu este contagioasă. Și foarte multe persoane au lucrul ăsta și cred că ea este contagioasă, de aceea se întâmplă foarte des ca ea să se manifeste, dacă cineva a luat, gata, imediat o să iau și eu. Nu există așa ceva. Candida nu este contagioasă și atunci este strict simptomul sau dezechilibru dumneavoastră pe care dumneavoastră trebuie să îl reglați. Asta este și vreau să rețineți acest lucru.
Pe lângă faptul că noi v-am oferit uleiurile esențiale cu care să vă susțineți corpul, în partea naturistă mai sunt și alte remedii pe lângă uleiurile esențiale și, bineînțeles, dacă nu le aveți, vă rugăm să luați legătura cu cineva care v-a înscris aici pe grup. Mă refer la uleiurile esențiale, iar dacă totuși nu reușiți să le aveți în posesia voastră destul de repede, eu vă ofer astăzi niște soluții naturiste care să vă susțină pe un timp scurt în reechilibrare. În special, dieta este foarte, foarte importantă pentru că o să ajute corpul în reechilibrare. Iar este foarte bine să mâncați cât mai multe fibre, legume și fructe, bineînțeles, dar să fiți foarte atenți la partea de zahăr. Zahărul provoacă în corp acidoză, iar acidoza nu ajută practic. Acidoza transmite organismului să facă mai mult produs ca să vă ajute. Da, Elena, am văzut că ai ridicat mâna. Vrei să mă întrebi ceva? Bună seara, nu, doar voiam să vă salut că am intrat mai târziu și da, din greșeală. Bună. Nu-i nicio problemă, mulțumesc, bună seara și ție. De asemenea, prin studiul pe care l-am făcut, am descoperit că mierea și polenul. Mierea și polenul sunt două produse ale albinuților foarte, foarte bune și recomand să folosiți chiar și în curie de, practic, noi zicem imunitate. Eu nu cred neapărat în imunitate și în cuvântul de imunitate, cât în prevenție. Mierea, de exemplu, polenul crud este cel mai bun polen, dar cel pe care îl țineți în congelator, dar dacă nu aveți acces la așa ceva, și polenul uscat este foarte, foarte bun. Dimineața pe stomacul gol, o linguriță de polen este extraordinară. La fel și mierea. Eu personal folosesc miere în loc de zahăr, nu mai folosesc zahăr de multă vreme, dar nu o folosesc în exces. Ca și orice alt lucru, vă rog să nu le folosiți în exces și nu doar din prisma de a nu face risipă, ci organismul nostru, în general, tot ceea ce o să fie în exces o să scoată în afară și atunci mi se pare că irosim bunătățile pe care natura ni le dă. Așadar, folosiți mierea și polenul înainte ca candida sau alte dezechilibre ale organismului să se instaleze. De asemenea, probioticele, nu am trecut aici, probioticele, în sensul în care să aducem bacterii din exterior și bacterii bune. Sunt probiotice și în iaurturi, dar nu toate firmele care produc iaurt, într-adevăr, au acele bacterii bune în iaurturile respective. Foarte multe dintre ele, dacă o să citiți sau dacă o să vă interesați mult mai mult, o să vedeți că este o formă de marketing și atâta tot. Și atunci eu vă recomand probioticele pe care chiar și doTERRA le are. Ele sunt studiate, sunt puse pe piață în urma unor ani de studiu cu ajutorul biologilor și sunt într-o formă extraordinară. Pe mine personal m-a ajutat foarte mult partea de probiotice în momentul în care sistemul meu digestiv nu era sau nu funcționa cum trebuie. De asemenea, usturoiul. Am fost și eu surprinsă la fel ca și voi. Surprinsă de faptul că îl putem folosi în acest dezechilibru, practic. Câteodată mi se întâmplă și îndeosebi înainte la schimbul dintre anotimpuri sau poate vi s-a întâmplat și vouă, să aveți o poftă de usturoi. Este instinctul corpului sau să încercați să învățați să vă ascultați corpul când el vă cere ceva. Pentru că nu face
nu o face la întâmplare. Mie mi s-a întâmplat când am avut poftă de usturoi să să mă scanez, să fac o scanare zitos și chiar să descoper că eu chiar aveam acolo un proces de descompunere cu ajutorul bacteriilor și chiar m-a ajutat. Usturoiul este cunoscut în cultura noastră românească de milenii și bine că este cunoscut, pentru că are foarte multe proprietăți și ajută la întărirea sistemului imunitar, dar ajută foarte mult să susțină flora organismului și ajută la ameliorarea practică a simptomelor candidozei. Acum, așa cum v-am și spus, echilibru. Nu vă apucați să mâncați 5 căței de usturoi pe stomacul gol, că nu o să vă facă bine. Mâncați chiar dacă le mâncați crud, 1-2 căței, mâncați cu mâncare, bineînțeles, și nu în exces. El oricum o să vă susțină. Ceea ce de asemenea vreau să spun este folosirea săpunurilor în special. Și nu doar a oricărui săpun. Căutați să folosiți un săpun cu un pH cât mai aproape de pH-ul pielii sau de pH-ul nostru normal al zonei, al pielii noastre și nu doar al zonei genitale. Pentru că foarte multe săpunuri conțin diverse substanțe chimice care nu fac deloc bine pielii și chiar o să îi provoace o mai multă usturime sau mai multă uscățime și nu vrem acest lucru. Foarte mare atenție la partea asta de săpunuri și căutați să fie cât mai neutre. Eu personal am găsit varianta de a-mi face singură săpunurile sau folosiți, cred că de la Lavinia am auzit de Alga, care este un săpun natural pe bază de ulei de cocos și la fel eu folosesc săpunul de Castilia, care este de asemenea pe bază de ulei de cocos și uleiuri vegetale, care practic nu provoacă disconfort sau nu provoacă o usturime a pielii. Foarte important acest lucru. Iarăși, și ultimul lucru pe care am să-l împărtășesc cu voi în seara asta, am descoperit că uleiul de cocos face foarte bine în ceea ce privește partea de susținere a organismului și s-au făcut studii, în special pe această ciupercuță care ne ajută, Candida albicans, și au demonstrat faptul că uleiul de cocos ajută și susține organismul. Și cum ajută el? Ajută atât la rehidratarea, practic, a zonei și lubrefierea zonei respective, care se usucă în momentul în care ciupercuțea acționează. Și atunci este foarte, foarte important să folosiți uleiul de cocos, dar la fel ca și în celelalte cazuri. Aveți foarte mare grijă de calitatea uleiului de cocos. Preferați să cumpărați o cantitate mult mai mică, dar să fie de o calitate superioară, pe care voi ulterior să o folosiți ca și ajutor în susținerea corpului. Și cum puteți să folosiți acest lucru? Practic, topiți 2 lingurițe de ulei de cocos și apoi clătiți cu el foarte bine cavitatea bucală timp de 10 secunde. Nu consumați alimente după acest procedeu de undeva până la 30 de minute după aplicare. Eu vă recomand în special, se numește oil pulling,
găsiți pe grup tehnica, iar eu, sincer, prin această procedură puteți să folosiți atât uleiul de cocos, eu vă recomand uleiul de cocos, pentru că uleiul de cocos combinat cu uleiul de măsline. De ce? Pentru că uleiul de cocos solidifică foarte repede. Nu o să solidifice acum vara, pentru că este cald, dar în anotimpul rece el solidifică. Dacă nu vreți ca el să solidifice, vă recomand să achiziționați de la doTERRA. doTERRA are un ulei de cocos care este scoasă, extras din acest ulei, partea care solidifică. Și atunci el, indiferent de anotimp, nu o să se închege parcă. Practic, asta înseamnă solidificare. Și îl puteți folosi în a vă clăti dimineața gura. Eu folosesc în uleiul, folosesc ca și oil pulling, da? Deci în ulei esențial de cocos, eu am pus câteva picături de on guard, câteva picături de arbore de ceai, oregano și mentă. Mie îmi place foarte, foarte mult mentă. Și atunci eu dimineața, înainte să intru în duș, îmi clătesc foarte bine și pe timpul dușului gura cu acest amestec, fără a înghiți. De asemenea, în momentul în care scuip amestecul, pentru că el o să devină și o să prindă tot ce aveți voi din timpul nopții rămas în gură, vă rog să nu-l dați în ghivetă, pentru că vă puteți, sau în cadă, pentru că înfundă țevile, fiind foarte consistent. Și atunci este mult mai bine fie îl aruncați în toaletă, fie afară, dacă aveți unde. Și pe mine m-a ajutat foarte mult în nu doar am curățat gura cu acest lucru, dar eu practic nu am mai făcut niciodată candidă bucală, cel puțin în ăștia 3 ani de când eu folosesc uleiurile esențiale și am descoperit și acest procedeu, dar m-a ajutat să nu am nici paradontoză, sângerările acelea gingivale, pentru că mi-a întărit chiar și gingiile făcând acest procedeu. Este foarte, foarte simplu dacă voi aveți practic uleiurile esențiale cu voi, iar dacă nu le aveți și în această săptămână suferiți de candida bucală, vă recomand câteva picături din sticluța asta mică care noi v-am oferit-o, să o combinați cu o lingură de ulei de cocos și să faceți clătirea aceasta în gură dimineața. Și bineînțeles, să nu mâncați aproximativ 30 de minute după acest procedeu. În ceea ce privește partea de infecții vaginale sau inghinale, se recomandă a se folosi uleiul de cocos aplicat cu ajutorul unui tampon și lăsați să acționeze undeva la 30 de minute. Asta spune literatura. Eu prefer să vă ofer varianta în a nu pune pe absolut niciun tampon, pentru că zona este deja iritată, zona este deja uscată și a pune încă ceva, încă un lucru în interior care vă poate provoca un pic mai mult disconfort decât trebuie, nu are rost. Asta este strict părerea mea. Iar dacă vreți să faceți acest lucru, vă asumați. Dacă nu, eu vă recomand pur și simplu. Uleiul de cocos este în stare solidă, o să se topească prin temperatura corpului în interior. Puneți pe degete și pur și simplu masați zona respectivă cu delicatețe. Și lăsați să acționeze undeva la 30 de minute, în sensul în care lăsați să acționeze, stați cu mințele sau cu minți, depinde cum vreți, în pat și vă odihniți 30 de minute, găsiți voi ce să faceți, sunt sigură că dacă luați telefonul în mână 30 de minute, nici nu știți când au trecut și acordați-vă timp în ceea ce privește. Și da, uleiul de cocos este extraordinar. De asemenea, nu uitați să folosiți blendul în exterior pe zona afectată. Blendul pe care vi l-am dăruit
a nu se folosi în interiorul zonei, mai ales când ea este în disconfort. Se folosește pe piele deasupra. Și nu pentru că ar provoca sau ar avea reacții adverse, ci pur și simplu este mult mai ușor să nu zgândărim, practic. E ca și cum ai avea o rană deschisă și tu îi mai dai în plus durere. Lăsați corpul și lăsați timp să se refacă. În literatura de specialitate, ei spun că aceste simptome ale candidei se reduc undeva sau se reduc spre terminare undeva la 7 zile. Personal, folosind uleiurile esențiale și în general, acest timp este practic înjumătățit. Și de ce acest timp este înjumătățit? Pentru că corpul, așa cum v-am explicat și în prima zi, recunoaște natura, recunoaște uleiurile esențiale, le cunoaște polenul, mierea, usturoiul și chiar și uleiul de cocos, pentru că ele fac parte din natură și este mult mai ușor ca ele să fie integrate în corpul nostru. De asemenea, vă recomand foarte mult să folosiți ceaiurile. Ceaiurile naturale, oricare vă plac ele, și să vă hidratați. Chiar dacă este pe timp de vară și poate nu folosiți ceaiuri, beți apă. Hidratați-vă cât vă cere corpul, nu în exces, că există și partea, am aud la foarte multe persoane în care spun: mama, am băut 2 litri de apă și întreb: cum ai băut pe aia 2 litri de apă? Ai băut câte un pahar în fiecare oră sau la un interval de timp sau ai băut? Nu, jumătate de litru odată. Jumătate de litru odată nu prea este bine. Pentru că tu practic ai deshidratat corpul până la un anumit așa de tare încât el nu știu ce să mai facă la un moment dat și ai băut jumătate de litru. Nu așa se face. Totul constă în moderație și în avea grijă de noi. Eu sunt sigură că indiferent de serviciile pe care le aveți, indiferent de faptul că sunteți mămici sau aveți diverse lucruri de făcut în cursul unei zile, eu cred că vă puteți opri și chiar vă rog să faceți acest exercițiu, să vă opriți alea 5 minute și să beți o gură de apă și să respirați. Sau să puneți, dacă nu un ulei pe voi, dacă nu aveți un ulei ca și măcar partea aromatică, măcar să vă opriți alea 5 minute și să vă trageți sufletul, cum se zice în bătrâni, pentru că merităm cu toții, nu suntem super femei sau super oameni și chiar merităm să ne oprim la un moment dat și să avem un pic grijă de noi. Și o să vedeți că nici partea de îmbolnăvire nu o să mai se întâmple atât de des în momentul în care tu ai un pic grijă de tine. Mâine seară o să venim cu experiențe despre Candida, chiar dacă nu foarte multe persoane s-au înscris în a ne spune experiențele. Eu mulțumesc celor care au avut curajul să vorbească despre asta și sper ca în timp să fiți cât mai mulți care să vorbiți despre experiențele voastre, pentru că chiar dacă vi se par niște experiențe mici, poate nesemnificative, este foarte important ca cei din jur să vadă că nu sunt singuri. Pentru mine personal, în acești 3 ani de doTERRA, asta a fost lucru pe care pe mine m-a atras. În principal, în afara faptului că uleiurile esențiale sunt extraordinar de bune și ne ajută în vindecare, m-a atras faptul că sunt într-o comunitate cu oameni care au aceleași, sau unii dintre ei, trec prin aceleași lucruri pe care trec și eu și nu sunt singură. Pentru că noi, ca și ființe umane, este foarte important să ne identificăm cu cei din jurul nostru.
Și m-a ajutat foarte mult acest lucru să înțeleg că nu sunt singura și că există soluții. Există soluții prin care noi să ne susținem corpul și să trăim, de ce nu, o viață mult mai împlinită și fericită din toate punctele de vedere. Cam asta este visul meu, ca toată lumea să înțeleagă cât de simplă și de frumoasă este viața și să împărtășesc cu ei și cu voi soluții simple prin care putem să ne facem viața mult mai frumoasă. Dacă aveți întrebări, cu mare drag, eu aștept să mi le adresați. Dacă nu, eu vă mulțumesc foarte, foarte mult că ați fost alături de mine și în această seară. Sper că v-am adus informații utile și vă invit să ne revedem și mâine seară. O seară frumoasă! Mulțumesc, Sorina! Cu mare drag, Elena! La revedere, Elena Ardeleanu! La revedere, Lavinia! Vă mulțumesc încă o dată că ați fost alături de mine. Seară bună!